Bună, fetelor, avem aici un colețel de la Pink Nails. Am dat și o comandă de Black Friday, că de ce nu? Și haideți să vedem ce se află în acest colet. Deschidem cutiuța ca de obicei, împachetat foarte frumos, cu niște bule de protecție și factura, bineînțeles. Am luat o acetonă pură, pentru că am rămas fără, ce să vedeți. Iar aici avem o bază rubber și un top. Avem aici o bază rubber de la Caiara, pe care sunt curioasă să o încerc, să văd cum este, pentru că nu am mai avut produse de la ei, dar ca și ambalaj arată foarte bine. Și un top de la Victoria Vin. O bază rubber foarte, foarte frumoasă, așa mov, cu fulgișor, cu scripiți. Abia aștept să încerc, este divină, efectiv. Mai avem aici un builder gel de la Victoria Vin, Cover Dust Pink. Foarte frumos. Și tot un builder gel de la Victoria Vin, Milky White de data aceasta, pentru că celălalt mi s-a terminat, bineînțeles. Dar aici avem un mic cadouaj de la ei, care fiecare dată sunt foarte drăguți. Iar dacă vă place conținutul pe care îl fac, nu uitați de o inimioară și un comentariu. Pupici!